Ce fac focalău? Bitalău! Focalău! Bitalău! Focalău! Bitalău, lău, lău, lău. Gata, i-am rezolvat. Ceva virus, zomfg, plm, ffs, fgm. Puterea lui Trump te compelează! Demone, spurte-ți numele! Puțin cam gay. Ai, ce mă disperă impresarul ăsta, focă! Măta! În depozit îți nemorții, mătii, și tu mă ții aici închis? Ha, niciodată! Vindecă-l și pe tigăiță ăsta. Domnule Dihor, cum puteți să mirosiți atât de urât încât să dați jos lavabilul de pe pereți când intrați într-o încăpere? Sunteți deținătorul recordului pentru masturbare viteză, cu 65 de numere consecutive. Ce le transmiteți copiilor care ne urmăresc acum și care visează să vă bată recordul? Brici, motor, tracțiune, toate legumele atenție pe platou se milfează. Urmăriți buletinul de la ora 4 fără 13 minute pentru alte interviuri șocante. Acum nu, acum da. Dacă prostia doare, inteligența gâdilă? Ce satan faci cu dihania aia? Te rog, putem, haide, plăsă. Domnule Baluba, credeți că iubirea se poate face cu forța? La mulți ani, România! Cum fac un tun mare de tot? Cât turnul din Pisa? Ești prost, serios. O să-ți dai foc. Să lansez un artific.